Venim, facem un cep aici, lăsăm producție, o foarfecă și o palmă aici, lăsăm un cep de producție aici, vedeți? În interior nu lăsăm, elimină și pe ăsta să nu ne aglomerăm foarte mult, lăsăm un cep aici. Voi vorbi în acest tutorial despre tăierea la cachi atunci când nu s-a făcut în verde. Eu am spus în alte tutoriale că această specie, cachi, are nevoie de tăiere în verde, de 2 sau chiar 3 intervenții. Iar acum, în situația asta, avem un cachi care nu a suportat aceste tăieri. Am lăsat intenționat să ajungă în situația asta pentru că sunt convins că mulți dintre dumneavoastră aveți astfel de situații. Bun. Câteva lucruri care trebuie să le știm despre cachi. Dar până atunci vă voi explica ce înseamnă organ, pentru că avem aici în discuție termenul de organe. Fiecare pom este alcătuit din mai multe organe. Tulpina este organul principal, ramurile principale sau ramurile de schelet sunt alte organe, ce pornește ca structură lemnoasă mai groasă din ramurile principale sunt alte organe, se numesc ramuri de semischelet. După aceea avem ramuri anuale, care sunt tot organe și ele dau denumirea de ramuri anuale. Avem muguri, care sunt niște organe florifere sau vegetative. Avem lăstari, care sunt evoluția mugurilor în alungire. Avem flori și avem fructe, care sunt organe de reproducție. Bun, și acum hai să trecem la treburile noastre. Sunt 2 lucruri foarte importante de reținut la această specie. În primul rând, tăierile se fac în așa fel încât să venim cât mai aproape permanent de partea centrală a pomului sau mai jos un pic, ca să nu ne extindem, pentru că structura lemnoasă a lui este foarte slabă, deci se poate fractura oricând sub greutatea rodului. Deci este unul din elementele foarte importante. Al doilea lucru, cel mai important, este să știm cum fructifică el, pe care organe. Și haideți să vă explic de ce este vorba. Dacă la semințioase fructificarea se face pe ramuri anuale, adică cele care au crescut anul anterior, iar fructul se dezvoltă în partea din vârf, deci chiar pe vârf, dacă la cais, la persic, fructifică tot pe ramuri care au crescut anul trecut, dar fructele se dezvoltă sau au loc pe lungimea ramurii, deci avem muguri floriferi pe lungimea ramurii, nu în vârf, la cachi avem de-a face cu un tip de fructificare pe alte organe, și anume pe lăstari. Deci nu fructifică pe ramură anuală, ca în cele 2 situații pe care v-am spus mai înainte, ci pe lăstari, exact cum fructifică și vița de vie. De aceea spuneam la vița de vie că coardele nu sunt coarde de rod, sunt coarde de producție, pentru că ele doar generează elemente de rod, adică lăstari cu struguri pe ei. Ce lucru important este să știm la această specie? El fructifică pe lăstari, adică pe mugurii care avem anul acesta formați, în primăvară pornesc în alungire și fac și fructe. Dar o particularitate importantă la această specie este că el își dezvoltă, sau mai bine își diferențiază mugurii care urmează să genereze lăstari în partea superioară a ramurilor. Deci, vedeți dumneavoastră, spre deosebire de celelalte specii, cum am spus, semințioase, sâmburoase, mugurii diferențiază la această specie mult mai complicat, mult mai complex. Procesul de diferențiere este mult mai complex pentru că el trebuie să formeze lăstari și la lăstari, la rândul lor, să formeze fructe. Deci, este mult mai complex acest proces de diferențiere la mugurii de la cachi. Și am spus mai înainte un pic că el caută să se formeze mugurii aceștia, să-i diferențieze cu tot ce trebuie în partea superioară, cel mai bine acolo. La partea de jumătate, să spunem așa, lăstarilor, o face undeva pe la jumătatea corectă, să spunem, ca să genereze lăstari cu fructe pe ei. Iar în partea bazală, mugurii, aflați în partea bazală, diferențiază mult mai puțin și cel mai probabil vom avea lăstari vegetativ, fără să fructifice. Și atunci, de aceea am prezentat-o că tăierile în verde sunt foarte, foarte importante. De ce? Când scurtăm un lăstar în verde, de aici, să spunem așa, vedeți, am eliminat cei mai bogați lăstari, cei mai bine formați, sau care sunt în formare în timpul verii, da? Și atunci, pomul ce face? Își mută această preocupare la mugurii aflați în partea rămasă. Mai facem o tăiere în verde, după ce s-au umflat acești muguri, mai facem o scurtare în verde. Iar pomul simte și își dezvoltă în continuare mugurii pentru diferențiere în partea rămasă. Și tot așa facem până când? Până când
la ora asta în noiembrie, noi trebuie să avem o lungime de lăstar de o foarfică și o palmă, adică o foarfică, da, și o palmă, până aici. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în partea superioară aici vom avea muguri care vor genera lăstari și fructe. Iar partea bazală va intra în hibernare. Dacă facem o scurtare mai mare, da, se face și acest lucru în situația în care noi vrem să obținem lăstari vegetativi. Adică, cum e lăstarul acesta, vreau să obțin lăstari mai de la bază, pentru că aici mă voi dezvolta, mă voi alungi, mă voi îndepărta de partea centrală a pomului. Și atunci ce facem? Facem o scurtare mult mai de jos, în așa fel încât să rămână 2-3 muguri foarte puțin dezvoltați. Acești muguri în primăvară vor porni în vegetație și vor forma lăstari pentru anul următor, adică un lăstar foarte înalt, frumos, din care noi ne alegem tot așa în vară o lungime, în 2-3 intervenții, în care să oprim o palmă pentru fructificare, iar o foarfică să fie de susținere. Acum suntem în situația asta. De-aia am și oprit pomul așa cum este și nu l-am tăiat în verde. Ce putem face acum ca să ieșim din situație? Prima dată acum facem următorul lucru. Ținem cont de ramurile principale de schelet care le-am format noi. 1, 2, 3, 4, 5 ramuri de schelet. Am oprit 5, nu 3, cum ar fi normal, sau 4, pentru că vreau să grupăm cât mai aproape elementele de rod, fructificare, coroana cât mai compactă, să nu ne îndepărtăm foarte mult, că atunci, dacă facem acest lucru, va trebui să susținem cu tot felul de elemente de propte, de ațe și așa mai departe. Dacă vrem să continuăm dezvoltarea ramurilor de schelet, în continuare, să o facem mai lungă, da? Lăsăm așa ramura asta, de exemplu, o lăsăm, acest lăstar care s-a transformat în ramură acum, o lăsăm toată iarna așa. Iar în primăvară o scurtăm de undeva de la 30 de centimetri, 20, maxim 30, ca să obținem încă o alungire a ramurii de schelet. Vedeți, dumneavoastră, am spus că în primăvară. De ce? Pentru că dacă scurtăm acum, e posibil ca pomul să dezvolte următorii muguri 1-2 în ramuri de rod. Și noi nu avem nevoie de ramuri de rod în ramura care vine să prelungească ramura de schelet. Bun, asta e una la mână. După aceea, ce facem? Venim și scurtăm ramurile care le oprim pentru fructificare, nu le scurtăm la o foarfică și o palmă, pentru că este greu ca pomul să-și mute această diferențiere de sus, să o mute la partea de jos. Și atunci o facem în 2 etape. Facem o scurtare acum la undeva la 40-50 de centimetri, cum este ramura asta, vedeți? O foarfică și o palmă ar fi corect. N-am făcut-o, facem la 2 foarfeci, vedeți? Și scurtăm de aici. Iar în primăvară, pomul, în toată iarna, caută să se recupereze, să genereze muguri de fructificare, cu lăstari fructiferi, în partea rămasă. Și atunci va căuta să formeze aici câțiva muguri buni. În primăvară venim și mai facem încă o scurtare, ca măcar un lăstar 2-3 să fie bine formați. Pomul în continuare va căuta să diferențieze mugurii rămași sub tăietură. Și așa facem noi în primăvară, scurtăm la o foarfică și o palmă. Dar până atunci, am spus, facem doar tăieri la 2 foarfece, ca pomul să poată să-și mute amprenta mai jos, după care în primăvară mai facem încă o tăiere și atunci mugurii rămași, 2-3, sunt obligați să intre pe producție. Bun. Și facem în felul următor acum. Ce a rămas? Aceste ramuri mici, vedeți dumneavoastră, aceste ramuri firave, astea nu produc niciodată la cachi. Astea trebuie eliminate, fie cu mâna. Acum este umed, vedeți, nu se poate elimina. Dar puteți să lăsăm și în primăvară. Peste iarnă el se usucă și dăm cu mâna jos foarte ușor. Important este ca noi să menținem ramurile de prelungire, iar ramurile de fructificare să le facem la 2 foarfece în această perioadă, dacă n-am făcut tăiere în verde. Dacă vrem să obținem și un lăstar pentru viitor, adică să fim siguri că avem un cep de unde o să genereze lăstari vegetativ pentru anul următor, cum a fost acesta, facem un cep undeva la 10-15 cm, din care vor porni lăstari vegetativ cu siguranță, iar la anul îi formăm ca lăstari de producție. Ia uitați, venim aici pe ramura asta principală, vedeți? Nu lăsăm aglomerații, venim și scoatem
de aici partea asta care a fost ca semischelet, o eliminăm. Lăsăm aici un cep scurt pentru a forma la anul niște lăstari buni, să diferențieze, așa cum am vorbit mai înainte, pentru rod. Aceste elemente fără fructificare, care sunt foarte slabe, se vor elimina obligatoriu. Acești lăstari care sunt destul de potriviți, îi vom lăsa pentru fructificare dacă avem locul disponibil. Îi vom lăsa undeva la o foarfecă, da? Și o palmă. Și cu siguranță din acești muguri, 2-3 muguri, vom avea lăstari de producție. În partea superioară aici am spus așa, dacă avem nevoie de prelungire a ramurii principale, da, mai lăsăm o porțiune de prelungire undeva la 15-20 de centimetri, dar nu acum, ci în primăvară. Până atunci lăsăm, îl păcălim, el consideră că îl lăsăm să producă pe vârf, dar nu în primăvară îl vom asculta de aici și vom avea doar muguri vegetativ în zona asta de aici. Și pentru fructificare lăsăm unul care este mai jos ca el imediat, la o foarfecă, da, și o palmă. Să fructifice ăsta, să fructifice ăsta de aici, să fructifice ăsta de aici, vedeți dumneavoastră, să fructifice ăsta de aici, ăsta de aici, ăștia care sunt subțiri se vor elimina fie cu foarfecă acum, fie în primăvară, îi rupem cu mâna. Și în situația în care am ajuns la partea superioară și nu vrem să mai dezvoltăm ca și coloană mai mult, în anumite situații, când vom ajuns la o putere, la un diametru destul de mare, în așa fel încât să aibă o susținere, atunci venim și blocăm toată această creștere, eliminând de aici lăstarul principal care continua să crească și vom lăsa doar lăstari de producție. Vedeți dumneavoastră, lăsăm doar lăstari de producție și un lăstar vegetativ care să genereze anul următor asta lăstari. Deci așa procedăm în cazul în care am ajuns la o dimensiune a coroanei suficient de mare, să nu ne mai îndepărtăm în continuare, să nu rupem pomul, stopăm creșterea ramurii de schelet și lăsăm ramuri de producție pe toată suprafața pomului. Acum voi proceda la tăierea completă a lui și dumneavoastră doar vizionați. Scurtăm aici pentru viitor, eliminăm, scurtăm pentru producție o foarfecă și o palmă. Ăsta am spus, se elimină fie cu foarfeca, fie cu mâna. Aici avem un lăstar foarte frumos de producție, o foarfecă și o mână. Aici lăsăm pentru viitor un cep. Partea asta este mult, 1, 2, 3, 4, eliminăm de aici, vedeți? Venim, facem un cep aici, lăsăm producție, o foarfecă și o palmă aici, vedeți? Aici spuneați că lăstari care să aibă fructe pe ei. Ne dăm așa roată frumos și avem aici, în interior, nu lăsăm interiorul, lăsăm un cep aici, lăsăm un cep de producție aici, vedeți? Elimină și pe ăsta să nu ne aglomerăm foarte mult. Aici lăsăm această ramură netăiată, o vom tăia în primăvară, am spus, la 15-20 de cm pentru prelungire. Pomul încă este mic, încă se mai poate dezvolta, nu e suficient de dezvoltat. În continuare, avem aici ramura asta de rod, avem ramura asta, o lăsăm și pe ea de rod, avem cep aici, aici avem ramură de rod, cep, mai lăsăm și aici un cep și o ramură de rod, pomul este tânăr, 1, 2, 3, 4 ramuri de rod, suficiente, mai lăsăm un cep aici. Vedeți dumneavoastră? Lăsăm și un cep calanul, să avem de aici alte ramuri puternice care să fructifice, una o facem cep și una o lăsăm pentru fructificare. Aici facem la fel, vedeți? Aceste elemente care au dat de aici vor fructifica, pentru că au muguri frumoși în vârf. Ele sunt ramuri mici, sau 30 de centimetri, vor fructifica. Nu lăsăm pe toate, lăsăm doar una să fructifice și aici avem 3 ramuri foarte frumoase, vedeți dumneavoastră? 3 foarte frumoase. Voi lăsa un cep aici și ramuri de rod la o foarfecă și o palmă. O foarfecă și o palmă. Ce n-am făcut eu corect aici? Ce n-am făcut corect? N-am făcut corect pentru că am tăiat complet pentru anul următor. Și trebuia făcut în felul următor. Cum am spus mai înainte la început. Făceam așa, fac o tăiere de o foarfecă și o palmă, nu pentru fructificare, ci pentru a pregăti terenul pentru primăvară. Aici, ramura asta care o las pentru fructificare, ce fac? Las 2 foarfece, vedeți? Ei, și în primăvară,
După ce pomul s-a reorganizat, fac aici la o foarfecă, ca tăiere vegetativă, iar ca la stadiu de producție o foarfecă și o palmă de aici. Iar eu aici ce am făcut? Am făcut o tăiere definitivă. În situația asta e foarte posibil ca mugurii de aici să nu mai poată diferenția foarte bine, pentru că a făcut o tăiere mult mai mult de jumătate. Ori mugurii diferențiați erau în partea superioară. Trebuia să-i cobor treptat în 2-3 intervenții ca să ajungă în zona asta. Am făcut o tăiere bruscă, e posibil ca în primăvară acest lăstar să nu mai fructifice. Deci, în continuare, procedăm așa cum am spus de la început. Am tăiat intenționat ca dumneavoastră să vedeți că se pot face greșeli. Venim în partea superioară aici, da? Facem un cep pentru producție, da? Dar îl tăiem mai sus și în primăvară formăm mai de aici. De ce? Pentru că e posibil ca aici să dezvolte muri floriferi. Nu vrem așa ceva. Sau, dacă vrem să facem flori, tăiem la 2 foarfece și mai lăsăm în primăvară o foarfecă și o mână. Prelungirea o lăsăm pentru primăvară. Fructificarea, am spus, 2 foarfece și în primăvară mai scurtăm o dată. Cepul, dacă las un cep din ăsta aici, las la o foarfecă și jumătate, în primăvară mai scurtăm o dată de aici sau de aici. Mergem mai departe, lăsăm prelungirea, așa am spus că lăsăm ca ramura de schelet să mai dezvolte încă un an de zile, o alegem pe asta ca ramură de schelet, o lăsăm neatinsă, da? Și venim și reglăm rodul. Eliminăm părțile slabe, da? Și aici avem așa, o ramură care să fructifice și una care să genereze răstari. O lăsăm mai lung un pic și în primăvară o scurtăm încă o dată la o foarfecă pentru răstari de anul viitor. Ăsta e de producție, facem o foarfecă, 2, scurtăm și în primăvară venim și mai scurtăm încă o dată la o foarfecă și o palmă de aici. Vedeți? Mugurii ăștia de aici, dacă ne apropiem cu camera, ia uitați cât de slab dezvoltați sunt aici, vedeți, ăsta de aici, ăsta de aici și uitați aici cum sunt. Dar în partea superioară și mai dezvoltați. Ia să coborâm noi aici să vedem. Ia uitați aici cât de bine dezvoltați de partea superioară. Acum când am făcut această intervenție, acești muguri de aici în parte, cât ține o palmă așa, sau chiar mai bine, încearcă să se reorganizeze. Și tot așa în continuare. În primăvară, când scurtăm de aici, vom avea muguri formați aici, 2-3 muguri, care vor fi format lăstari fructiferi, adică vor genera și fructe. Da, ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Sper că am fost înțeles. Dacă e nevoie, mai intervenim încă o dată cu un alt tutorial, în altă fază a pomului, mai răspund la întrebările dumneavoastră dacă aveți neclarități. La revedere și succes pe toată linia!